Bună seara! Ce doriți? Nu știu! Păi, hotărâți-vă, ce doriți să comandați? Nu știu! Nu ați consultat meniul? Nu știu de asta! Bun, atunci poate reușesc eu să vă recomand ceva, dacă îmi spuneți ce fel de mâncare ați dori. Caut o ciorbă și nu găsesc! Caut o ciorbă și nu găsesc! Toate supele lichide să apeleze la gura mea! Bun, hai că am lămurit-o. Deci, o supică, o ciorbică, avem mai multe feluri. De care doriți? Nu știu! Trebuie să-mi spuneți de care. Avem supă de găluști, supă de pui, supă cu tăieței. Nu știu de asta! Nu ne înțelegem. Vă întreb pe dumneavoastră. Ce doriți? Doriți Păi nu, ce doriți? Adică doriți felul 1 sau felul 2? Sau ce? Ori felul 1, ori felul 2. ori Ei, atunci o să vă aduc eu ceva. Vă recomand o piftie. Ce ziceți de o piftie? Cum vi se pare? e urâtă. Cum, dom'le, urâtă? Cum urâtă? Că e o piftie, o piftie... Dumneata ești incredibil. Credibil. Aoleu, mă ia cu transpirații pe cuvântul meu. Lasă că ți-aduc eu ceva. Îți aduc ceva și ori mănânci ce ți-aduc eu, ori nu mai mănânci deloc. Ori Și ție îți aduc o supă de tăieței, s-a înțeles? Nu știu! Știi, nu știi, las că știu eu. Supă de tăieței. E cea mai bună supă din restaurantul nostru, s-a înțeles? Supă cu tăieței. Una. Dumneavoastră ce doriți? Nu știu. Doamne, mă ține bunicul, nu știu ăsta, pe cuvântul meu, doamne, îmi sare țandăra, Dar, nu știu domnule, aia, dar nu știu. potolește-te, ce-ai de țipe așa? Nu știu dacă vreau să mănânc sau nu, te rog frumos să-mi aduci o cafea. Da, mă iertați. Și, de fapt, dacă mă gândesc, nici nu mănânc. O cafea, mulțumesc. O cafeluță. Și dumneavoastră ce să vă aduc? Clătită și apă plată. Perfect. Unde e toaleta? Nu știu! Cum, Dorele, nu știu unde e toaleta? N-ai zis că ai mai fost aici? Nu știu! Cum, Dorele, unde ai făcut pipi? Nu știu de asta! Ce doriți? Nu știu! Cum, domnule, nu știi? Păi și atunci de ce? Caut o toaletă și nu găsesc! Caut o toaletă și nu găsesc! Toate podele și WC-urile să fie la mine! Bun, am înțeles. Deci aveți nevoie de toaletă. Aveți o toaletă acolo, în dreapta. Dar acum este aglomerație, e un pic aglomerat. E urgent? Nu știu! Cum, domnule, nu știi? Faci treaba mare sau treaba mică? Nu știu de asta! Domnule, ești extraordinar. Uite, pe cuvântul meu de onoare, spun că mi-ai mâncat sufletul. Eu am nevoie. Dumneavoastră. Eu am nevoie, da. Dumneavoastră mergeți la fete, acolo e liber. Hai, fată, cu mine la toaletă. Ai văzut ce figură au plecat? Ai văzut ce figură au plecat? Cred că în seara asta! Mi-a adus supa! Mi-a adus supa! Să vezi ce o mănânc! Am uitat să vă întreb, câte clătite dorea prietena dumneavoastră? Doi Doi ce? clătită. Cum, domnule, doi clătită, domnule? Cum doi clătită? Care-i pluralul de la clătită? O clătită. O clătită, două... Domnule, pluralul de la clătită, care e? O clătită, două două clă. Te rog, uite, spune prietenului tău care este pluralul de la clătite. Caut tăiței în supă și nu găsesc! Caut tăiței în supă și nu găsesc! Toți tăiței și pastele făinoase să fie lingura mea! Dom'le, e incredibil. Voi mă exasperați, dom'le. Dom'le, uite, atâta te mai întreb și jur că nu mă mai vezi niciodată. Cafeaua, cum bea prietena ta cafeaua? Mai dulce sau mai amară? Nu știu! Dom'le, ești incredibil, dom'le. Cum nu știi, dom'le? O bea mai dulce sau mai amară? Nu știu de asta! Mă duc că nebunesc.
Iubito, spune-i, te rog, domnului câte clătite vrei. Și vă rog frumos să aduceți alt recipient cu apă pentru iubita mea. Vă rog. Desigur. De asemenea, iubita mea, dacă dorești să-i spui domnului, să-i specifici, de fapt, cum dorești cafeaua, adică să aibă mai mult zahăr, mai puțin zahăr, ca să știe domnul ce fel de cafea ne aduce, nu-i așa? Voi vreți să mă nebuniți? Voi vreți să mă faceți să-mi pierd minte ca să pierd slujba aici la restaurant? Oi, să... Nu știu, nu știu! În seara asta vă f***ți! Nu știu. Nu schimbați